În serialul Adela sezonul 2, episodul 28, Ana Maria și Marta au o discuție profundă. Marta îi recunoaște cât de mult a greșit. Nu și-a dorit decât să salveze familia, dar a distrus-o. Eu n-am vrut decât să vină Paul acasă, să nu renunțe la tot pentru tine. Eu am simțit atunci. El voia să lase totul pentru tine. Ți-a fost frică de un copil nenăscut. Da. Pentru un bărbat, un copil poate să schimbe totul. Poate să uite de cei pe care i-a iubit cândva, îi spune Marta. Adela rămâne uimită când află că Mihai i-a ajutat pe Mitu și nu să iasă din arestul poliției. O anunță chiar Andreea. Mihai are o discuție cu procurorul Lascu, iar Nuț și Mitu sunt eliberați din arestul poliției. Tot Lascu îl ia la întrebări și pe Nicu, despre care bănuiește că știe ceva. Mitu merge la Adela, ca să îi vorbească. Ei îi curg și roaie lacrimile pe obraj. Te-am iubit mai mult decât oricine pe lumea asta și tu. Știu, am fost un om slab, nu te merit, dar să știi că eu te iubesc. Ca pe copilul meu, îi spune Mitu cu sinceritate. Adela, eu sunt tatăl tău. Eu te-am crescut. Nu ți-am spus adevărul pentru că nu am vrut să te pierd. Nu ți-o manipulează emoțional pe Adela. Diana aude o discuție dintre Marta și Lucian și așa află adevărul despre Floppy. Îi și comunică asta lui Floppy, în felul în care a înțeles ea lucrurile, atât cât le-a înțeles. Floppy îi mărturisește lui Călin adevărul. Nu eu sunt fratele adevărat al lui Mihai. Tu ești. Și am dovezi. Marta vrea să îi dea toate acțiunile ei Adelei, spre surprinderea tuturor celor din familie.